Asta este ținuta mea de astăzi. Bravo, ai stil. Chiar hai că sunt bine astăzi. Astăzi este 1 mai, zi specială, noua locație a lui Mele, că a făcut 1 an de zile. Deci nu mai e chiar nouă, e bebeluș. Vă place cum am îmbrăcat astăzi? Astăzi vă aștept într-un număr cât mai mare. Vă doare gâtul. La Mele Cafe Pub, atât în Chitila cât și la Florești. Ce să zic, Doamne ajută la toată lumea. Vă mulțumesc din inimă, din suflet. Sunt pregătită astăzi cu tot ce trebuie, tot, pentru cele mai tari platouri. Aș fi vrut și eu o rochiță de asta de vară, dar să poate, când mine deja m-a luat răceala în gât. Vă place cum am îmbrăcat astăzi pentru 1 mai? Te-am sunat, tu știi bine, că ai apel pe la mine. Au. Și fața-i de spate.